voiala și ajutorul lui Dumnezeu, am reușit să duc la capăt acest proiect dedicat corului bisericesc din Parohia Ortodoxă Oarța de Jos. Mi-am dorit să scot la lumină această parte frumoasă a comunității, iar cu deschiderea și bunăvoința Părintelui Paroh, a dirijorului Dragoș Vasile și a tuturor membrilor corului, acest lucru a fost posibil. Le mulțumesc din suflet pentru încredere și pentru tot ceea ce transmit prin cântările lor. Vă invit să urmăriți acest dialog, iar dacă ați fost alături de noi în aceste zile de sărbătoare, spuneți-mi în comentarii, v-a plăcut? Vă doriți să mai vedeți astfel de momente pe viitor? Hristos a înviat! Adevărat a înviat! Vă mulțumesc că ați acceptat acest dialog. Ne aflăm în Parohia Ortodoxă Oarța de Jos, un loc în care în aceste zile de sărbătoare am descoperit nu doar liniște, și credință și o frumoasă renaștere a vieții corale. Pentru cei care ne urmăresc, ne dorim să aducem mai aproape aceste lucruri care dau viață comunității, iar astăzi stăm de vorbă cu Părintele Paroh Vasile Balint despre această lucrare și despre ceea ce înseamnă cu adevărat implicarea și dăruirea în slujba oamenilor. Părinte, cum a luat naștere dorința de a readuce corul bisericesc în parohie? Eu fiind de mic copil în cor, de la vârsta de 8-9 ani, am cântat în corul bisericii din satul meu natal, din Mogoșești. Am zis tot timpul, fiind la seminar, la facultate pe urmă, a fost o dorință personală cumva, ca oriunde voi merge, să înființez un cor. Și venind aici, când am auzit, cumva am prins dorința oamenilor de a reînființa corul, atunci mi-am dat seama că nimic nu e întâmplător. Dumnezeu le așează toate așa cum trebuie și am zis atunci e momentul. E momentul să facem un cor. Să refacem un cor, pentru că din câte am înțeles, corul din Oarța de Jos, cu ani în urmă a fost un cor renumit și am luat legătura cu domnul prin corator, am mers la domnul Vasile Dragoș, care e actual dirijorul corului, și mi-am exprimat dorința. Și așa, discutând cu dumnealui, cu alți membri ai corului, iată că a luat din nou naștere, a renăscut, aflându-ne în perioada asta, putem spune, a reînviat corul parohiei Oarța. Părinte, cât de important este, în opinia dumneavoastră, corul în viața unei comunități? După părerea mea, este un lucru foarte important, pentru că nu face un cor într-o biserică nimic altceva decât să înfrumusețeze Sfânta Liturghie și să unească comunitatea. Pentru că dacă ne uităm atenți, oamenii se adună, tineri, bătrâni, copii, se adună la cor și acolo sunt toți una. Acolo nu, în timpul liturghiei nu contează ăla e mai bogat, ăla e mai sărac, nu. Atunci toți se sună. Și toți fac ce fac la o liturghie pentru Hristos. Cum au răspuns oamenii din sat la această inițiativă? Din câte am văzut eu, oamenii au răspuns cu drag, au fost dornici de reînființarea corului și, nu știu, pentru un om când ești într-un cor, acum vorbesc și din propria experiență, când ești într-un cor, parcă mergi mai împlinit la liturghie și mergi mai împlinit de acasă
la liturghie. Da. Ce înseamnă pentru dumneavoastră aceste momente, mai ales în perioada Paștelui? Toate perioadele din an sunt foarte importante și foarte pline de har și de sfințenie. Dar așa cum am mai spus, perioada pascală, învierea Domnului, este sărbătoarea noastră de căpătâi. Cu atât mai mult, iată, când vedem cântări, cum am văzut și aici, Îngerul a strigat, care sunt cântări care de obicei nu se prea cântă de cor, se cântă mai mult de cântăreți. La un moment dat, în timpul cântării, saltă și te bucură, Sioane. Dacă ascultăm cu sufletul, vedem că toată biserica saltă de bucurie, de bucuria învierii. Și eu spun că este foarte important în această perioadă să fim uniți cu sufletul, să ne iertăm unii pe alții, să ne iubim unii pe alții, să fim alături unii de alții și să conlucrăm prin orice mijloc posibil, să conlucrăm spre a face voia lui Dumnezeu. Doamne ajută! Doamne ajută și la cât mai mulți ani. Și spre viitor să ajute Dumnezeu să facem cunoscut corul din Oarța de Jos și în lume, dacă nu, măcar aici la noi în zonă. Doamne ajută încă o dată să fie într-un ceas bun. Doamne ajută! Ce mesaj ați dori să transmiteți celor care ne privesc acum? În primul rând, aș dori să le transmit tuturor oamenilor sărbători binecuvântate, cu pace, cu bucurie, învierea Domnului să le lumineze nu doar casele, ci și inimile. Și revenind la subiectul coral, aș dori să transmit tuturor, cu mic, cu mare, chiar de la copii, acolo, dacă în comunitățile unde trăiesc este un cor sau este posibilitatea a înființării unui cor bisericesc, să nu stea pe gânduri și să meargă acolo. Spuneau Sfinții Părinți că cel care cântă se roagă de 2 ori, dar cu o condiție, ca ceea ce ei cântă să intre în sufletul omului. Și sunt convins 100% că în biserică se întâmplă acest lucru. Ca de final, un ultim cuvânt de mulțumire pentru corul bisericesc. Aș dori să mulțumesc domnului dirijor, în primul rând, și tuturor membrilor corului care au răspuns pozitiv chemării mele și care Se implică. rup din timpul lor, atât la repetiții cât și la liturghii. De multe ori am avut bucuria, de fapt de cele mai multe ori de când sunt aici, cam la toate liturghiile, inclusiv peste săptămână, să fie prezent corul și să răspundă, să dea răspunsurile la Sfânta Liturghie. Că sunt mai mulți, mai puțini, dar sunt buni. Doamne ajută! Doamne ajută! Cum a fost pentru dumneavoastră începutul acestui drum, când corul a prins din nou viață? Sincer să fiu, începutul drumului
s-a materializat din dorința de a încerca să realizăm ceva pentru comunitate, la propunerea părintelui Valin Vasile și a prim-curatorului Sorin Ianuș. Noi, eu și familia mea fiind plecați mulți ani de zile în străinătate, de mult timp, deci tot timpul când veneam acasă în micile vacanțe, cursul verii, oameni din sat, printre care în special Marinel Bodone, tot timpul îmi propunea să vin, pentru că se va înființa un cor, se va reînființa un cor. Ei, ce se întâmplă acum un an de zile când părintele și cu primul curator, cu Sorin Ianuș, au venit la mine acasă propunându-mi această oportunitate de a încerca în primul rând să reînființăm corul, pentru că e o provocare imensă, enormă. Și o responsabilitate mare. Și mai mare. Orice defect sau orice parte care sună un picuț mai straniu în timpul liturghiei, multă lume nu înțelege că de fapt suntem un tot unitar și zice, făcând o mică paranteză, zice, dirijorul e de vină. Noi nu suntem profesioniști, suntem autodidacți, ca să zic așa. Eu am mai avut ocazia să cânt într-un mic cor în Biserica Ortodoxă Madrid. Am înregistrat cu colegi de acolo și un CD cu colinzi în 2001. Dar mă rog, asta e o altă temă. Important e că părintele și cu mulți consăteni, cu așa oameni binevoitori, bun înțeles, în adevăratul sens a cuvântului, mi-au inspirat încrederea ca să încerc în primul și în primul rând să realizez sau să realizăm împreună acest mic cor. Eu cred că într-o anumită măsură, nu știu dacă e apropiat să spun sau nu, într-o anumită măsură mai mare sau mai mică, cred că am reușit sau cred că reușim sau cred că ne dăm interesul din toate punctele de vedere, atât eu cât și colegii mei de cor, fiecare în limita posibilității prezenței dânșilor la o repetiție, la liturghie, la ăsta, dar încercăm să facem să fie bine. Domnul Dragoș, ce înseamnă pentru un dirijor să lucreze cu oamenii din comunitate, nu doar cu profesioniști? Aici automat intervine partea fiecare persoană în parte, ca să conștientizeze faptul cât de important este drumul la care am pornit. Ce vreau să zic cu chestia asta? Autodidactul, în general vorbind, încearcă tot timpul ca să se perfecționeze, să ajungă să depășească o anumită limită, să urce pe o treaptă mai sus și așa. La rândul meu și eu am încercat acest lucru și încerc în continuare. În același timp, ceea ce încerc eu să fac, de asemenea încerc să implementez și în gândirea colegilor care suntem toți prezenți la cor și cred că, într-o anumită măsură, reușim. Chiar reușiți în raport cu feedback-urile care le primim. Felicitări! Mulțumim! Câtă muncă se află, de fapt, în spatele acestor cântări, pe care noi le auzim doar câteva minute? Muncă, da, e propriu spus muncă, într-adevăr. Muncă imensă. Adică imensă din ce cauză imensă? În primul rând, dedicația mea personală și a colegilor de la cor, prin prezența la așa zisele repetiții care le facem, mă rog, nu cu o exactitate promptă, dar în limita posibilității, prezența dânșilor, prezența noastră a tuturor, dar plus de aia, eu, personal acasă, toată săptămâna
încerc să mai lucrez un picuț, să mai cânt un pic, muncind prin curte, prin casă, prin atelier și ăsta mai dau drumul și la voce. Probabil că trecând cineva pe stradă zice, bă, ăsta are ce face sau ce, în fine, asta e o altă. Așa o mică paranteză la întrebarea pe care mi-a spus dumneavoastră. Dar munca zic eu, destul de asiduă și destul de multă, dat fiind faptul că niciunul dintre noi nu suntem profesioniști. Toți învățăm în timp ceea ce pășim. Deci în timp ceea ce mergem, învățăm să facem pașii pe care facem. Și o faceți foarte bine. Și mulțumim. Și încercăm tot timpul să implementăm un răspuns nou, o melodie nouă, o priceasă nouă cu ajutorul Părintelui. Dânsul iar ne dă foarte multe sfaturi bune, ne îndrumă la multe linii melodice, ne îndrumă la multe texte de ale pricezelor care eu, de exemplu, sunt multe care nu le-am auzit, dar fiind și faptul că am fost plecat atâta timp din țară, 23 de ani, dar cu ajutorul dânsului încercăm să avansăm cu pași mici, dar eu cred că e destul de sigur. Ce a simțit în noaptea de înviere când corul a cântat? Wow! Simțit, eu cred că e puțin spus. Pentru că și noaptea de înviere, și în ziua de Paște, și în toate sărbătorile, practic, de când am înființat corul, dar în special în noaptea de înviere, emoțiile au fost imense. Datorită faptului că am încercat, din anumite puncte de vedere, să iasă totul cât de frumos, cât de bine elaborat, cât de corect. Și ați avut rezultate pozitive. Da, aici am vrut să ajung, că rezultatele au fost pe măsura așteptărilor. Deci, cred că am reușit să ajungem din anumite puncte de vedere și într-o anumită măsură în inimile multor credincioși care au participat la Sfânta și Dumnezeiască Liturghie, la Sfintele Paști, și încercăm să mergem mai înainte. Dumnezeu să vă dea sănătate și să ne vedem în fiecare duminică la Sfânta Liturghie. Doamne ajută! Doamne ajută! La toată lumea! Multă sănătate! Un cor într-o biserică aduce frumusețe și unește comunitatea. Cât de frumos o spune Părintele! Îi doresc sănătate și putere și îi mulțumesc pentru tot ce face pentru comunitatea noastră.